și am răcit amândoi. Suntem în proces declanșator. Pe canapeaua de la Neața, prietenul de emisiunii, doamna dr. Zorela Zgarbura. Neața, bine ați revenit și în sezonul ăsta. Mă bucur să vă revăd, chiar mă bucur să vă revăd. Cred că facem vreo 3 ani de colaborare fructuoasă. Astăzi, din păcate, vorbim de un subiect pe care îl deschidem cu greu, despre cancerul de col uterin. Am câteva informații pe care dumneavoastră ni le-ați furnizat. România este pe locul 1 în Europa la decese în urma cancerului de col uterin. Deși poate fi prevenit prin vaccinare, puține femei se imunizează. E adevărată informația asta? Din păcate, România rămâne în continuare pe primul loc ca mortalitate în cancerul de col din Europa. Este același rușinos loc 1 pe care îl ocupa și acum câțiva ani de când începem să ne vedem și de când tragem semnale de alarmă în ceea ce privește prevenirea cancerului de col. Pentru că acest tip de cancer, cancerul de col, este un pericol tacit care amenință fiecare femeie, indiferent de vârstă. Și spun tacit pentru că este un cancer care nu se manifestă simptomatic. Deci faptul că nu ne supără nimic genital este o falsă siguranță, este o falsă garanție că nu avem cancer de col. Cancerul de col evoluează silențios până când invadează organele din jur. Vorbim mai multe după câteva momente de publicitate. Rămâneți cu noi, întrebările dumneavoastră pe neața@antena1.ro. Pauză. Ne-am întors, suntem la Neața, doamna doctor Zorela Zgarbura este alături de noi. Vorbim despre cancerul de col uterin în dimineața asta. Am primit și ceva întrebări. Am rămas la o formulare ce vă aparține. Toate femeile sunt predispuse la așa ceva. Toate femeile trebuie să se simtă amenințate de apariția cancerului de col, indiferent de vârstă. Pentru că, din păcate, vârsta scade tot mai mult în ceea ce privește incidența cancerului de col. Am operat cancer de col și chiar într-un stadiu invaziv la 24 de ani, am operat cancer de col după niște ani la 23 de ani și foarte multe paciente cu leziuni precanceroase, deci cu leziuni precursoare ale cancerului de col, începând de la 21 de ani. Am primit câteva întrebări punctuale pe neața@antena1.ro. Dani? Da, o să le selectez doar pe cele care sunt la subiect, pentru că sunt foarte multe întrebări pentru doamna doctor, dar multe ies din tema emisiunii. Cristina, aș dori să o întrebați pe doamna doctor ce analiză e mai eficientă în depistarea cancerului de col, testul Babeș-Papa Nicolau sau colposcopia? Este o întrebare foarte bună și chiar îi mulțumesc pentru că pot să lămuresc aceste lucruri. Testul Babeș-Papa Nicolau este un test de screening, deci este o analiză bazală, este o analiză cu care se începe. Fiecare femeie trebuie să facă o dată pe an acest test screening, examenul citodiagnostic Papa Nicolau, chiar dacă nu are nicio supărare ginecologică. Acest test va selecta lotul cu risc pentru cancerul de col. În momentul în care rezultatul testului Papa Nicolau nu este bun, fie că el reprezintă o suspiciune de cancer, fie că reprezintă o certitudine de cancer, el impune niște investigații suplimentare. Prima investigație suplimentară care se face în cazul unui test Papa Nicolau anormal este colposcopia. Ce înseamnă colposcopia? Înseamnă că ne uităm cu un aparat care mărește la colul uterin, în așa fel încât putem să analizăm leziunea care există pe colul uterin. Înseamnă că putem face niște teste badijonând colul cu niște substanțe care evidențiază anumite caracteristici ale leziunii, conducând în final la un diagnostic colposcopic foarte precis. De asemenea, o a treia analiză utilă în cazul leziunilor pe col este genotiparea HPV. Sunt foarte multe paciente care nu fac o diferențiere între Papa Nicolau și genotiparea HPV. De aceea este bine să spunem că o analiză nu o exclude pe cealaltă. Genotiparea HPV se poate recolta genotiparea HPV însemnând analiza prin care determinăm dacă există sau nu infecția cu virusul HPV. Cel care provoacă... Cel care este responsabil de apariția cancerului de col.
Analiza nu ne spune doar dacă există sau nu infecția, ne spune și cu care anume din tulpini suntem infectate, pentru că există peste 100 de tulpini HPV și nu toate au aceeași consecință severă asupra leziunilor de pe col. Unele sunt de risc înalt pentru cancerul de col și unele sunt de risc jos, risc ușor. Să spunem că dacă depistăm din timp HPV-ul, putem să facem ceva. Când e prea târziu, din păcate, medicina nu poate Sigur, da... ideal ar fi să nu facem niciodată infecția cu HPV, dar pentru asta ar trebui să fim vaccinați înainte de debutul vieții sexuale. Cum stăm cu această campanie de vaccinare? Că nu s-a... Se pare că este silențioasă dacă există, deci nu a mai fost promovată campania de vaccinare, poate că ea este în pregătire la nivelul forurilor care se ocupă cu așa ceva. A fost o perioadă în care a fost inițiată și s-a desfășurat această campanie, s-au cumpărat foarte multe doze de vaccin, din păcate receptivitatea a fost defectuoasă, receptivitatea atât a școlilor cât și a părinților. Și chiar mi-a părut foarte rău că s-a ratat această bună ocazie de a preveni cancerul de col în România. Aveți un număr de telefon afișat în câteva momente pe ecran, puteți să-l folosiți cu încredere. Avem nevoie de o întrebare la subiect, astăzi vorbim despre cancerul de col uterin. Dani? Alina ne întreabă dacă inelul vaginal urmărit de doctor și schimbat regulamentar poate provoca cancerul de col uterin. Bineînțeles că nu provoacă inelul vaginal cancer de col uterin. Inelul vaginal este o metodă contraceptivă locală, care nu exclude controlul periodic, indiferent că folosiți sau nu folosiți inelul vaginal, Papa Nicolaul și controlul periodic trebuie făcut, dar el în sine, ca orice alt mijloc contraceptiv, nu este responsabil el de apariția unei leziuni pe col. Poate coexista cu o leziune pe col. Mai am foarte multe întrebări care nu sunt la subiect și una pentru care vreau neapărat să aloc 30 de secunde, e pe întrebarea mea preferată. Cristina, sau mă rog, bună ziua, aș dori să știu unde se poate face vaccinul împotriva colului uterin. Dragă Cristina, dacă ești violatoare de taximetriști și ai asemenea întrebări, este bine să schimbi canalul, să le pui la alte. Dacă ești chiar taximetristul, e bine să te cauți la cap. Cred că a fost doar o greșeală de formulare. Cred că a fost, sigur, o lipsa unui cuvânt. Da, sună bine. Avem un telefon. Bună dimineața! Bună dimineața! De unde sunteți? Din București, mă numesc Olivia. Bună dimineața, Olivia. Aș vrea să pun o întrebare, doamnei doctor. Cancerul de col uterin este ereditar? Mama mea a avut cancer, bunica mea a avut cancer de col. Și am făcut Papa Nicolau, dar totuși rămân cu îndoiala. Bună dimineața! Cancerul de col nu este ereditar. Se pot transmite de la bunică la mama dumneavoastră și de la mama dumneavoastră la dumneavoastră anumiți factori de risc. Dacă dumneavoastră vă controlați în fiecare an, faceți controlul periodic, faceți testul Papa Nicolau în fiecare an și tratați orice leziune de pe col în stadiul incipient, nu trebuie să fiți terorizată de ideea că veți face cancer de col. Trebuie doar să aveți o alertă în plus și să respectați această periodicitate corectă a controlului ginecologic. Ok. Vă mulțumesc mult. Mulțumim. Orice leziune pe care o aveți, însă nu trebuie lăsată să progreseze. Pentru că, și profit de întrebarea dumneavoastră să spun acest lucru, cancerul de col nu apare direct cancer. El este precedat de niște leziuni care se găsesc pe colul uterin, sunt așa numitele cinuri, cin 1, cin 2, cin 3. Această filiație parcurge o perioadă de timp care se poate întinde pe parcursul mai multor ani, dar orice depistare a unei leziuni de col trebuie să oblige la tratamentul ei imediat. Nu se neglijează așa numitele răni de pe col. Sunt foarte multe paciente care ajung la mine prima oară și îmi spun: păi știu că am rana asta de pe col de ani de zile. Deci în momentul în care ea este cunoscută, ea trebuie investigată, așa cum spuneam, prin Papa Nicolau, colposcopie și genotipare HPV, și medicul ginecolog este cel care va iniția imediat procedura de tratament. Nu ovulele, și am mai spus-o și cu alte ocazii.
Din păcate există această concepție că am făcut tratament cu ovule pentru o rană pe col. Deci ați făcut tratament cu ovule poate pentru o infecție vaginală coexistentă, dar nu ovulele sunt cele care vindecă leziunile de pe col. Acestea trebuie tratate intervențional, în funcție de gradul lor de severitate. Bref, e important să mergem la medic o dată pe an. E obligatoriu să mergem la ginecolog o dată pe an? E obligatoriu să nu fim pudibonzi și să ne gândim la sănătatea noastră. E mai ieftin și mai ușor să previi decât să tratezi. Asta am învățat-o de când ne cunoaștem și de că se fac aproape 3 ani. Și am ratat ceva? Nu, cred că aceasta este morala întâlnirii noastre. O dată pe an, un Papa Nicolau pe an vă salvează viața. Dacă am reușit să trimitem măcar o femeie la controlul periodic, înseamnă că scopul nostru este atins. Doamna doctor, vă mulțumim tare mult, să aveți o toamnă extraordinară. Și dumneavoastră, un sezon magnific și toate cele bune. Să rămână, mulțumim pentru e-mail-uri, multe au fost depozitate într-un alt folder pentru că atunci când schimbăm subiectul cu doamna doctor o să le utilizăm. Le mulțumim celor care se uită la noi cu creier și celor care scriu corect în românește. Nu uitați că mama n-are cratimă.